Ah, România, țara lui Dracul. Salut! Bună dimineața, bună ziua, bună seara! Ce faceți, dragii mei prieteni români? Sper că sunteți bine, fac foarte bine, ca întotdeauna. Bun venit pe canalul meu de YouTube, unde vreau să inspir lumea să învețe o limbă străină și să vă dau sfaturi. Vreau să vă arăt doar ce am învățat în 5 lecții de o oră. Abonați-vă la canalul meu dacă doriți să-mi cunoașteți secretele. Și dacă doriți să mă vedeți vorbind în multe alte limbi. Spuneți-mi în comentarii ce credeți despre limba mea română și din ce parte a României sunteți. Mă cheamă Matias, mă bucur să vă cunosc, sunt din Montreal, partea vorbitoare de limbă franceză din Canada și de asemenea bunica mea este din Peru. Sunt jumătate canadian, jumătate peruvian. Așadar, sunt latin la fel ca voi. Am 24 de ani, nu sunt roman deloc, nu am rude române, nu am fost niciodată în România. Nici măcar nu am o iubită româncă. Vorbesc bine 7 limbi, franceză, engleză, spaniolă, portugheză, italiană, germană și rusă. Bem-vindos ao meu canal no YouTube, onde meu objetivo, buona mattina, buongiorno, buonasera, amici miei. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, meine liebe deutschsprachigen Freunde. Здравствуйте, привет, мои дорогие русскоговорящие друзья. Și alte 7 limbi la nivel începător. Ucrainană, poloneză, maghiară, română, greacă, suedeză și olandeză. Привіт! Вітаю! Мої українські друзі! Cześć! Dzień dobry! Mam nadzieję, że macie się świetnie. Jó reggelt, jó napot, jó estét kívánok! Sziasztok! Matias, cum și unde înveți română? Învaț română o oră pe săptămână cu un profesor online acasă. Profesorul meu se numește Dragoș, are 25 de ani și este din Craiova. Salut, Dragoș! Bună seara! Ce mai faci? Salut, foarte bine, și tu? Fac foarte bine, ca întotdeauna. Sunteți din București, Timișoara, Cluj-Napoca, Iași sau Craiova? Matias, de ce înveți română? Doar din distracție, pentru că vreau să vorbesc cu oamenii prietenoși și calzi din România. Iubesc foarte mult limba română. Cred că română este frumoasă. Limba română este o limbă fascinantă. Este un amestec de italiană și rusă. Este unică. Visul meu este să vorbesc fluent română. Vorbesc deja toate limbile latine, franceză, spaniolă, portugheză și italiană. Și am vrut să văd cât de similară și cât de diferită este română. Este o descoperire interesantă. Iubesc România. Visul meu este să merg în România și să vizitez Castelul Peleș, Castelul Corvinilor, Castelul Bran și Munții Carpați. Vorbesc deja toate limbile principale din Europa și acum vreau să învăț limbi mai puțin vorbite, precum română. Visul meu este să vorbesc toate limbile Europei. În 3 ani, după ce voi învață italiană, germană și rusă fluent, vreau să trăiesc pentru 6 luni în România, să locuiesc cu o familie română și să iau cursuri intensive de limbă pentru a deveni vorbitor fluent. Mulțumesc foarte mult pentru că ați urmărit videoclipul meu. La revedere, dragii mei prieteni români!